dacă câștigam la loto sau ne pica banii ăștia din cer de undeva, atunci puteai să fii invidios, sunt de acord, da, băi, uite, i-a venit, bă, dar norocos e, bă. Cam astea sunt comentariile, vă rog frumos, nu ne mai dați cu hate ascuns, pentru că nu cerem nimic la nimeni. Și acum vreau să vă explic aici pe final ce s-a întâmplat cu acei 29.000 de euro, că poate mulți oameni dintre voi sunteți în situația de a cumpăra o casă aici sau pe viitor, cine știe, în Italia și vreți să aflați de ce această sumă sau să știți la ce vă așteptați. Să țineți minte că în Italia, v-am mai spus-o prin vloguri, dar mă repet din nou, în Italia, orice casă ați cumpăra acolo, luați și de 100 și de 150 de mii, să țineți minte că și la aceea casă tot trebuie să mai faceți ceva. Cred că este cam mincinos, eu nu cred că a dat atâția bani pe casă, pentru că casele în Italia sunt foarte scumpe. Așa că nu o luați ca pe o laudă, practic ăsta este YouTube-ul. Dacă aveți vârsta mai deplasată, mă refer la cei care vă deranjează, nu la toată lumea, nu luați în nume de rău, Facebook-ul este cu albastru, să nu greșiți iconița pe telefon. Asta era o glumă în paranteză așa. Salutare și bine ați venit la un nou video. Astăzi fac un video static așa de acasă, frumos, aici de la biroul Izabelei. Cu toate că este biroul Izabelei, nu prea îl folosește, mai mult eu decât ea, că știți cum sunt copiii, mai mult prin pat, prin masa din sufragerie, pe la masa din sufragerie. În fine, fac acest video pentru că au rămas câteva lucruri neclarificate. Mai exact, am primit foarte multe întrebări în comentarii legate de casa care am cumpărat-o, ce o să facem pe viitor. Totodată și foarte mult hate de când am postat video-ul cu acea casă. Nu știu, parcă s-a răzvrătit lumea asupra noastră, așa, nu știu ce să zic. Când am mai făcut în primăvară videourile celelalte cu celelalte case, au fost case mult mai urâte, mult mai rele, adică erau de mult mai mulți bani de băgat în ele, dar parcă n-am primit atâta hate ca și la asta care am cumpărat-o la propriu. Acolo era doar tentative, doar vizionam. Și cred că acum, nu știu, poate pe unii mai calcă și invidia, în fine. Una peste alta răspund la câteva întrebări și plăcute și neplăcute, deranjante, nederanjante, care le-am primit prin intermediul comentariilor. Nu înainte să începem, vă reamintesc că dacă vă abonați la canal, ne ajutați și pe noi să creștem. Puneți și un like la acest video, că ne bagă YouTube-ul mai în față și pe noi și cine știe, poate cum ajungem și noi cu, cel puțin să zic așa, 10.000 de urmăritori. Nu mai mă gândesc la mai mult, dar dacă ajungem la 10.000, eu sunt foarte mulțumit și oricum vă mulțumesc tuturor, și celor care mai dă cu hate, dar în general tuturor care ne apreciați, vă uitați la vlogurile noastre, așa cum sunt ele, nu știu, simple, că vedeți voi, eu fac YouTube, că o dau dintr-una într-alta, eu fac YouTube, am început din plăcere, bineînțeles că și acum tot din plăcere este, că banii oricum nu câștig, că cei mai vechi pe canal știți că câștigurile sunt aproape inexistente, adică undeva la 1 euro, 2 pe zi. M-am uitat în statistici, dacă ar fi adică 30 de euro, 50 de euro pe lună, nu mă ajută cu nimic. Și vreau să spun că chestia asta a început ca o pasiune și, cum am zis, din plăcere și nimic mai mult la început. Eu fac videourile, cum să zic, nu le fac comerciale, cu efecte, cu fel și fel de îmbine, nu, le fac simple așa, normal, cum suntem noi, fără prea multe eschive, nu știu ce fel și fel de efecte pe video. Eu le fac pur și simplu simple. Asta se datorează și faptului că nu am timp de așa ceva, pentru că noi muncim și, după cum bine știți, tot ce facem și existența noastră ne-o câștigăm prin muncă, nu din YouTube, nu din online, nu din chestiile astea, din ce mai știu eu, ce se gândesc câte unii. Practic, noi trăim din munca noastră proprie și tot ce arătăm pe spatele nostru, nu al YouTube-ului sau ce mai știu eu, Doamne, zic alții. În fine, haideți să dăm drumul la video ca să nu vă plictisesc cu aceste chestii. După ce am postat videoul cu casa, primul
comentariu care, să zic așa, mi-a tras atenția a fost: v-ați luat casă? Nu erați voi ăia care vrea să vă faceți concediile mai mult în România? Și acum eu vin cu răspunsul. Am vrut să aduc aceste întrebări care au venit prin comentarii în fața tuturor, așa le dezbatem și mai ne amuzăm sau, dacă nu, ne întristăm, nu știu. Deci răspunsul este în felul următor. Dacă ne-am luat o a doua casă aici în Italia, asta nu înseamnă că ne ține cumva pe loc blocați. Bineînțeles că casa aceea am luat-o pentru vacanță. Răspunsul ăsta oricum o să vină mai târziu. Dar asta nu înseamnă că suntem bătuți în cuie să stăm numai acolo în vacanță. Adică orice weekend, orice concediu avem, noi să stăm decât acolo. E clar că o să mai călătorim și noi, o să mai vizităm și alte locuri. Bineînțeles și în România. Cât de mult timp am vrea să ne facem concediile acolo în România, nu se poate mai mult de 2-3 săptămâni pe an, pentru că la ce vrem noi să facem, ce planuri avem noi pentru viitor, nu ne ajung veniturile noastre, cât câștigăm noi amândoi, ca să zic așa, să ne facem concediile și aici, să mai mergem și în România 2-3 o lună de zile, să mai călătorim, ce știu eu, poate mai vizităm Franța, Spania, nu știu, ca idee, că până la urmă, da. Deci, o să mergem și în România cel puțin o dată pe an. Acolo o să fie de weekend, pentru că nu este foarte departe. Sunt 200 de kilometri dus, 200 de kilometri întors. Un weekend lucrează Alina, stăm aici la apartament. Weekendul viitor, când este liberă 2 zile, mergem la curte. Iar concediile, poate când ne luăm o săptămână între timp de Paște, de nu știu, mergem acolo și stăm acolo. Bun, trecem la următorul comentariu, care tot așa mi-a atras atenția. A venit un domn, nu mai știu exact cum se cheamă, pentru că am început și să blochez, să nu mai mă enervez, încep și șterg comentarii, dar și blochez persoanele, cu toate că ori fi abonați, nu or fi, dar în momentul când stresez un om prea mult, deja nu știu cum să spun. Și a venit și îmi făcea deja socotelile. Sus poți să faci așa, poți să modifici, să pui parchet, poți să faci nu știu ce, să scoți 2 apartamente, unul să-l închiriezi, unul să stai tu, să mai scoți bani, așa vă ușurați banii de rată. Să vă spun clar și răspicat, casa aceea ne costă 340 de euro pe lună. Nu zic că suntem miliardari sau ne dă bani afară din casă, dar la momentul de față ne permitem să ținem cea de-a doua rată, cum ar veni la a doua casă, că mai avem una la apartament de când am luat prima dată, ne permitem să ținem și cea de-a doua rată de 340 de euro la acea casă, fără să fim nevoiți să închiriem ca să ne scoatem banii pentru rată. Momentan, încă nu se știe în viitor, poate se vor strica lucrurile și nu vom mai reuși. Și atunci, Doamne ferește, bineînțeles că o vom închiria sau ceva vom face ca să scoatem bani, numai să nu ne ia banca, să putem plăti rata, nu? Dar sperăm să nu se ajungă acolo, așa că știm ce avem de făcut cu casa aia. Casa este pentru noi. Nouă nu ne place să, de exemplu, am o casă și acolo trebuie să-mi țin câteva lucruri subtile, așa, adică, nu știu, dacă închiriezi la cineva, nu poți să-ți lași ca la tine acasă orice, cum mai acte și nu mai știu eu, fel și fel de mobilă, fel și fel de produse, de, nu știu, dau exemple așa. Când o ai de închiriat, trebuie să o ții mai subtil, așa, mobilată, pat, șifonier, 2 noptiere și așa mai departe. Iar după aia, nu știu, trebuie să te duci tu să... Nu pot să vă explic eu în cuvinte, dar nu ne convine. Noi cu gândul ăsta am cumpărat-o, nu am cumpărat-o pentru a face afacere cu ea, să o închiriem și să scoatem bani. Am cumpărat-o pentru noi, să mergem acolo, să ne relaxăm, să ne simțim bine. În loc să mă duc aici la păduricea mea, unde știți, la 12 km, să-mi fac un grătar, mă duc la mine acolo în weekend, stau 2 zile, am făcut un grătar, am băut o bere, m-am relaxat, luni vin înapoi în zona unde trăim aici, unde lucrăm și ne apucăm de muncă din nou. Mai departe, tot așa un domn, știți că o lumea când cumpără case mai vechi, cheamă nu știu ce seismolog să vadă cum stă cu tremurile, cu rata seismică, să nu cadă, că casele sunt vechi astea care le cumpărați voi. Haideți să vă lămuresc.
când se cumpără o casă cu mutuo, adică cu credit ipotecar, aici vine, cred că și în România e la fel, vine un evaluator, nu? Banca să uită pe evaluarea care a făcut acel evaluator, nu? Acolo se vede și risc seismic, se vede și risc de inundații, se vede și absolut tot. Voi credeți că o bancă îți dă bani și credit într-o casă care nu are acea valoare care ei să scoată banii la o, adică din contră, ei vor să aibă valoarea când se duce evaluatorul mai mare decât totalul sumei care trebuie să-l dai tu înapoi, adică banii care ți dau ei plus interesele băncii, adică dobânzile. Deci ea practic valorează mult mai mult, dar voi trebuie să veniți voi și să criticați oamenii, adică veniți cu hate-ul ascuns. Domne, știi că casele astea vechi sunt nu știu cum. Domne, o spun mereu, atâta ne permitem, atâta facem. Nu o luați în drept de laudă, că nu este nicio laudă. Atâta ne-am permis, atât am cumpărat. Dacă cineva poate mai mult, Doamne ajută, dă-le palate, n-am eu treabă, nu sunt invidios, nu vreau să ia nimeni, nici mai mare ca mine, nici mai mic, fiecare pe măsura lui, pe buzunarul lui, pe ce poate. Noi atât am putut din punctul nostru de vedere. Bun, trecem la următorul comentariu. Știți că în Italia se ocupă case, aveți grijă că să nu vă treziți cu cine știe ce rasă de oameni care vă ocupă ilegal și nu puteți să-i mai dați afară din casă, că știți cum sunt legile în Italia. Știm destul de bine. Eu în viața mea sunt așa mai băgăcios și îmi place să risc, merg la extreme. Nu am nicio frică de nimic și vă spun și de ce. Casa este cumpărată prin bancă, da? Am asigurare de incendiu? Am. Dacă se ajunge la o situație de asta, știți ce fac? Fără alte discuții, mă duc, i-am dat foc, așa se face, și casa e asigurată. După care îmi fac altă casă prin asigurări și uite, așa am scăpat și de chiriași ocupanții, cum să zic eu, fără voia noastră, da? Așa că soluții sunt. Trebuie să ai creier și să gândești. Atâta timp cât am o asigurare de incendiu, mă duc și am aprins-o și îmi face asigurarea altă casă. Bineînțeles, asta e ca o glumă, așa, să dăm un răspuns acestei întrebări și acestui comentariu, un răspuns hazliu, zic eu. Alt comentariu, da, să vedeți ce gălăgie o să aveți umiditate mare în acea zonă, că o să vină turiști, o să vină oameni buni. Cred că mulți dintre voi nici nu v-ați uitat nici la 3 sferturi din vlog, dar până la final, ca să zic așa. Și deja ați început să scrieți comentarii, cum am spus eu și o spun mereu, de hate ascuns. Stați liniștiți că am explicat și în video, casa nu este la mare, sunt 24 de kilometri de la casă până pe faleză, până la cea mai apropiată plajă, bineînțeles, nu sălbatică, amenajată, o stațiune, da? Care se numește Porto Garibaldi. Din poarta noastră până în stațiune, până pe plajă exact, sunt 24 de kilometri fix. Nu avem umiditate, zona aceea este oricum umiditate pentru că este câmpie și mai plouă mai tot timpul toamna, iarna și primăvara, dar nu avem acea umiditate care spuneți voi de la mare. Pentru că e o distanță. Mulți dintre voi ați înțeles că e deja pe faleză și nu știu ce. Am vrea noi așa ceva, dar din păcate nu se poate. Pentru că buzunarul nostru e mai mititel. Gălăgie de turiști. Cred că s-a înțeles deja că dacă nu e pe faleză și e la o distanță așa, nu o să avem. Este destul de liniștită zona acolo. Avem market, cred că este undeva la 200 de metri până la market, pe jos mergi fără mașină, că mai mult faci cu mașina până te-ai urcat, până ai ajuns, până în fine. Este foarte liniște pe acea stradă și în acea localitate. Este o localitate mică, foarte mică, de 4.000 de locuitori, pentru că o să dăm răspuns și de ce am ales o localitate așa mică. Și cred că am lămurit-o și cu acest comentariu, cu umiditatea și cu turiștii care o să fie gălăgioși pe stradă și nu o să putem să dormim din cauza lor. Suntem departe de turiști. Alt comentariu care a venit de la, cred că este abonat la canalul nostru sau abonată. Numele îl știu de vreo
3 ani de zile prin comentarii și chiar nu mă așteptam la acea persoană să vină așa cu hate odată, că nu vedeți ce urâtă e casa, are o scară, zici că e pătuiag, te urci nu știu cum ai să faci să te duci în dormitor când o să ajungi bătrân la 80 de ani? Și multe chestii de-astea, că e casa întunecoasă, că ceva halucinant. Doamnă dragă, am 43 de ani, iar Alina 39, Izabela respectiv 15 ani face acum în decembrie. Păi ne gândim de acum la bătrânețe, la 80 de ani, ce o să facem? Cum o să urcăm la dormitoare? În primul rând, casa este, mă repet, pentru vacanță, concedii și weekenduri. Dacă vreodată vom ajunge să ne mutăm definitiv acolo, să zicem, la bătrânețe, Izabela rămâne în apartament aici și noi să ne mutăm acolo, fac eu în așa fel încât să-mi pun o scară rulantă sau, dacă nu, lift pe afară cel puțin, ca să pot să urc la etaj. Casa aceea, că fac o paranteză, are foarte multe posibilități. Chiar am explicat în video, mama proprietarei care ne-a vândut nouă, acolo la parter, unde este garajul și taverna aceea, acea cameră, unde este taverna, avea făcut un dormitor, pentru că este și calorifer, baie, iar în garaj era făcută bucătărie. Practic, femeia avea 90 de ani și ca să nu mai urce sus la dormitoare și-a făcut jos un dormitor și bucătărie acolo, baie, totul pe local. Așa că soluții avem. Până la urmă să ajungem noi sănătoși la 80 de ani și să nu putem să urcăm la etaj. Asta ar fi ultima problemă la aceste timpuri. Am aici comentariu cu numărul 8 pentru că am ales 10, deci 8, mai avem încă 2, 9 și 10 după. Acest comentariu a fost de genul, cred că este cam mincinos, eu nu cred că a dat atâția bani pe casă, pentru că casele în Italia sunt foarte scumpe. Credeți că nu mi-ar place și mie să mă laud? Ba da, mi-ar place, dar de ce să o fac dacă nu este așa? Deci nu-mi stă în caracter. Eu știu că aici toată lumea, nu toată lumea, să nu exagerez, dar majoritatea, dacă un lucru a costat, să zic așa, 5.000, până ajunge pe stradă sau la prieteni, deja e undeva la 7.000, 8.000 cu adăugări, ca așa se poartă la noi, așa ne place nouă să facem din țânțara armăsar. Deci, fără nicio vrăjeală, casele în acea zonă, mai exact în acea provincie Ferrara, acolo sunt prețurile. Bineînțeles că depinde și cum îți este norocul, că eu de 2 ani de zile caut, da? Sunt case și mai scumpe și mai ieftine, sunt în zonă care am văzut și mai rele decât această casă, care erau mai mulți bani de băgat și costa mai mult decât această casă. Sau și mai puțin ca preț, dau un exemplu, 50.000, dar aveai de băgat mult mai mult decât ce avem noi de băgat în casa asta, pentru că, cu toate că mulți nu vor să recunoască, dar nu prea sunt bani mulți de băgat în această casă, că tocmai de aceea am și ales-o. Comentariu cu numărul 9. Românii cumpără case în Milano, Torino, Bologna și ce mai știu eu, Firenze și orașe din astea faimoase în Italia. Da, fiecare, cum am spus mai devreme, cum am răspuns la alt comentariu, fiecare după posibilități. Dar eu, unul, ca să-mi cumpăr o a doua casă destinată de vacanță, adică concediu și weekend, în buricul orașului, care deja am una, unde este economie și sunt lângă orașe și sunt unde mi-e bine, la ce să mai cumpăr o a doua casă, mai ales pentru vacanță, într-un oraș mare? Din nou, o altă persoană care cu siguranță nu ne urmărește din urmă și nu știe de activitățile noastre, pentru că noi deja avem un apartament situat într-o zonă bună economic, unde putem să găsim de lucru aproape la orice oră, iar acea casă a fost cumpărată special pentru vacanță. Iar al 10-lea comentariu, că am ajuns și la final, ultimul comentariu, a fost de genul: ai plătit 57.000 de euro și mai bagi încă 60 să o dai la gata. Haideți să răspundem și la acest comentariu, care este tot un fel de hate, așa, cu extrem ascunsă, cu tușă dreapta, cum ar fi. N-am cum să bag 60.000 în acea casă, pentru că acolo, dacă v-ați uitat cu atenție,
Nu este crasă crăpată, nu sunt crăpături, nu sunt de făcut reparații majore, mă refer. Că mai e mici cu un șpaclu și ai tras un glet și o zugrăveală și o aia, astea sunt necesare în orice casă. Ușile se închid bine. Singura problemă, un pic majoră, este că geamurile trebuie luate din nou la mână și ușile, reglate, puse bine în boloboc și că una s-a mai lăsat, una mai, vă dați seama, vopsite, revopsite din nou și restul doar mai mult, ca să zic așa, zugrăveală. Restul, da, că trebuie bucătărie nouă, că alea sunt mobilă. Ce să facem acum? Vreți să vă luați o casă la 57.000 și mobilată și utilată și... Da, să țineți minte că în Italia, v-am mai spus-o prin vloguri, dar mă repet din nou, în Italia, orice casă ați cumpărat, că o luați și de 100 și de 150.000, să țineți minte că și la aceea casă tot trebuie să mai faceți ceva. Pentru că așa sunt casele în Italia, majoritatea caselor sunt vechi și neîntreținute cum trebuie de italieni. Sunt case care sunt, da, acolo nu mai o cumperi cu 100.000 sau 57.000. 200, 300.000, 500.000, adică vorbim de alte sume, da? Cam aici e situația cu casa, nu este mult de renovat, mi-o fac eu personal, mână de lucru nu plătesc. În cel mai rău caz o să-mi aduc doi băieți din România care să-i cazez acolo o săptămână și cu mine care mi iau concediu și o dau la gata cu tot ce este nevoie, pentru că nu sunt mari lucrări de făcut. Dar asta să ajungem în primăvară, să trăim până atunci și vom vedea care vor fi costurile. Bineînțeles, stați aici pe canal, cum o spun mereu, că o să vină vloguri frumoase și mai ales acum că avem și proiectul de acolo cu renovări, cu mergem acolo în grătar, tăieri de iarbă și așa mai departe. O să avem mai multe activități pentru că ne plimbăm când colo, când aici. Așa că pune un like la acest video și abonează-te dacă nu ești abonat în acest moment când te uiți la videoul meu. Iar acum pe final să fac un rezumat ca să nu vă plictisesc, așa că oricum s-a făcut destul de lung acest video. Casa este luată pentru vacanță. În caz că se va întâmpla situații să nu mai reușim să plătim sau nu știu, ceva neplăceri, o vom închiria ori apartamentul, ori casa, una din ele, ca să putem să dăm înainte. Vis-a-vis de plecarea către România, înapoi să ne mutăm din nou în România, în orice caz, orice s-ar întâmpla, casele nu se vând, fie apartamentul, fie casa de acolo, cu toate să zicem că ne-am întoarce în România. Dar asta, chiar dacă se va întâmpla, nu în viitorul apropiat și vom mai sta cel puțin 5 ani de zile până termină Izabela măcar liceul aici. Așa că casele, ori dacă plecăm în România, orice s-ar întâmpla, nu se vând și deocamdată nu avem niciun gând de închiriere, niciunul, nici altul. Mai departe, casa, cum am spus, este la 24 de kilometri de mare, nu este foarte aproape, să poți să mergi pe jos sau nu știu ce știu eu, trebuie să mergi cu mașina. Dar este foarte comod pentru noi. De ce? Dacă mergem să stăm 2 săptămâni în concediu acolo, fetele astăzi vor să ducă de dimineață la plajă, da? Au luat mașina, au plecat, mă refer la Alina și Izabela, la mare, 2 ore, 3 ore, cât vor să stea. Eu sunt acasă, mă ocup prin curte ce-mi fac eu, treaba mea, amenajările mele și timpul meu care mi-l creez eu acolo, în ce fel vreau să mi-l creez. Când vin acasă la prânz, că, dacă eu sunt acasă, le aștept cu un grătar, mi-am desfăcut o sticlă de vin, o bere, adică relax, pentru că asta înseamnă concediu. A doua zi, dacă vreau să merg și eu cu ele, bine, dacă nu stau acasă sau mergem împreună, cum am zis, ori mergem dimineața, ori mergem după amiaza, dus întors 50 de kilometri, nu este un capăt de lume, eu nu beau pe plajă, pe nu știu cum, sau ca să nu pot să conduc, dar are și Alina permis, în caz că am avut eu poftă de o bere, se pune Alina la volan. Așa că dacă mă duc să stau 2 săptămâni acolo, nu mă duc neapărat să stau și alea 14 zile numai la plajă. Stau la mine acasă, din 14 mă duc 3, 5, 7 la plajă, cât am nevoie. Restul stau acasă și mă relaxez. Și ultimul aspect, ca să nu mai lungesc, am lăsat la videoul de la notar, care le-am început în aprilie și l-am terminat în septembrie. Am lăsat la final, am aruncat suma de că am cheltuit într-o zi 29.000 de euro.
Este adevărat, nu este nicio vrăjeală și acum vreau să vă explic aici pe final ce s-a întâmplat cu acei 29.000 de euro, că poate mulți oameni dintre voi sunteți în situația de a cumpăra o casă aici sau pe viitor, cine știe, în Italia și vreți să aflați de ce această sumă sau să știți la ce vă așteptați. Cum am fost la al doilea credit ipotecar, primul ne-a dat banca 100%, adică a costat 58.000 apartamentul, ne-a dat 60.000 banca. La al doilea credit ipotecar este lege, nicio bancă nu-ți mai oferă creditul 100%, mai mult de 80% nu-ți dă banca. Din 57.000, 80% înseamnă 45.000 de euro, 12.000 de euro a trebuit să-i punem noi, 12.000 de euro. 4.000 de euro a fost agenția, pentru că agențiile sunt foarte scumpe aici în Italia. Este posibilitatea să-ți găsești casă și direct cu proprietarul sau prin alte moduri în afară de agenție. Dar mai rar se întâlnește chestia asta, pentru că aici în Italia, fac o paranteză, dacă ai cumpărat casa astăzi și vrei să o vinzi peste 6 luni sau un an de zile, tu ca vânzător trebuie să refaci cadastrul. Și atunci, cine se ocupă? Trebuie să te duci la geometru să-ți facă cadastru. Sunt multe chestii de făcut și italienii nu-și bat capul cu chestiile astea și se repede într-o agenție, pune casa la vânzare și tu o găsești acolo. Bun. 12.000 recapitulez. 12.000 partea noastră 20%. 4.000 agenția, deja sunt 16.000. La bancă am plătit 4.800 și ceva, deci punem 5.000. Ce înseamnă cei 5.000 de euro de la bancă? Înseamnă 1.600 de euro că ți-au făcut dosarul, toată practica care ți-o face banca, că se deplasează angajatul băncii până la notar când se face vânzarea, cumpărare, ca să să înmâneze cecul și bineînțeles să semneze și ipoteca, că se face în fața notarului. 100 de euro este numai deplasarea, plus alte chestii care le fac ei, alte proceduri acolo în bancă, care ajungi la suma de 1.600 de euro. După care, ca să ajungem la suma de 5.000, au mai fost asigurările. Asigurarea mea și a Alinei, pentru că nu este obligatorie, nu sunt obligatorii aceste asigurări, dar sunt bănci care, spunem în față, nu sunt obligatorii, dar nu-ți dăm creditul dacă nu le faci. Știți cum e, ca să câștige. Mulți dintre voi, da, eu am făcut fără, nicio problemă, faceți voi fără. Revenim, 1.600 și în jur de 3.200 și ceva au fost asigurările. 1.500 și ceva a Alinei, pentru că are 39 de ani, iar a mea 1.700 de euro pentru că sunt depășit de 40 și am 43 de ani și costă un pic mai mult. Deci asigurările cu banca că îți face dosarul, 5.000 plus cei 16.000 sunt 21.000. Iar ultimul este notarul, care a fost 7.400 și ceva de euro. 7.400 și ceva. Din acești 7.400, banii notarului au fost 2.200, mai exact, că a făcut actul de ipotecă și actul de vânzare-cumpărare. Nu mi se pare mult deloc, 2.200 de euro, că a făcut două acte separate. Restul de 5.200 și ceva sunt taxe la stat. Pentru a doua casă plătești 9%, iar acești 9% se calculează în funcție de valoarea cadastrală care se află în agenția de lentrate. Agenția de lentrate îți calculează casa la o anumită valoare, iar în funcție de valoarea aia tu plătești impozit pe ea. Știu, era situația să facem separațiune de beni, să dau apar să fac eu vânzare către partea mea de la apartament, către Alina. Le cunosc pe toate destul de bine, dar sunt avantaje când faci separațiune de beni și dezavantaje. Nu stau să le enumer, că ar trebui să vorbesc aici ore în șir ca să enumer aceste avantaje și dezavantaje. S-ar face video de nu știu câte zeci de minute, poate o oră. Deci ajunsesem la suma de 21 și cu 7.400 și ceva, 7.500 s-au făcut exact 28.500 de euro. Pe aceste lucruri s-au dus acei bani. Bineînțeles că nu ne-a părut nicio secundă rău că i-am cheltuit cu un scop, așa că
Asta este situația celor 29.000 de euro cheltuiți într-o singură zi. Că, practic, atunci s-au dus și suma de 20% către proprietar și banii la notar și la asigurări și la absolut tot. Acum, legat tot de aceste cumpărări de case aici și de aceste cheltuieli care le ai tu suplimentar față de costul casei, mulți dintre oameni nu vor să se bage, și acum nu zic că doar românii, tot omul, și străin, și italian, și toate naționalitățile. Mulți nu vor să cheltuie acești bani, pentru că acești bani nu ți mai dă nimeni împrumut, pentru că câte rate poți să ai ca să duci cu salariul tău, să duci toate împrumuturile astea, cât salariu poți să ai. Și atunci trebuie să-i scoți din buzunarul tău, trebuie să stai undeva pe loc, să strângi sau să-ți vină din altă parte, nu știu. Că nu numai la a doua casă cheltui, chiar dacă este și prima casă. De exemplu, noi, acum 7 ani de zile, când am cumpărat apartamentul la o valoare de 58.000, am cheltuit 9.500 de euro pe timpul ăla. Adică 2.000 de euro agenție, a fost 1.000 și ceva, undeva la 1.300 banca care ți-a făcut dosarul și toate cele, notarul, taxele la stat, pentru că la prima casă plătești 1,2%, așa era pe timpul atunci că la prima casă, către stat, respectiv la a doua casă plătești 9%, de aceea am plătit mai mult și am ajuns undeva și atunci la 9.500. Ei, și mulți oameni refuză să plătească această sumă din buzunarul lor. Mulți caută, și mai sunt cazuri care s-a întâmplat, dacă apartamentul sau casa costă 80.000, mai găsești proprietari, să zicem așa, care te înțelegi cu ei și în acte se va trece 90.000 sau 95.000. Iar după ce s-a semnat actele și s-au virat banii către proprietar, dacă este cum trebuie, vă restituie cei 15.000 de euro înapoi, diferența care ați băgat-o ați umflat prețul casei, cum ar veni. Mulți vor această variantă, dar nu întotdeauna găsești proprietari disponibili ca să facă așa ceva, pentru că italienii mai sunt, dar în general fac cei care vor să scape de cea casă, care are o problemă. Cam aceia fac varianta asta, văd că nu reușesc să o vândă sau ceva de genul și atunci acceptă și varianta asta. Dar nu tot timpul găsești ca să zici că să scoți banii din așa ușor ca să nu-i dai din buzunar. Bineînțeles că tot îi vei plăti, pentru că suma totală îi vei plăti în rate. Dar multă lume fuge, cum am spus, să nu-i dea odată din buzunar. Da, v-am zăpăcit cam mult astăzi, nu știu ce să zic, cam astea sunt comentariile. Vă rog frumos, nu ne mai dați cu hate ascuns, pentru că nu cerem nimic la nimeni. Nu cerșim, nu am cerut la nimeni niciodată ajutați-ne cu ceva sau dați-ne ceva că vrem să facem nu știu ce lucru. Tot ce facem aici facem pe banii noștri proprii, pe munca noastră, nu facem din online. Nu aveți de ce să fiți invidioși pe ce facem noi, pentru că am văzut la mai multe persoane în comentarii și un pic de invidie acolo între cuvinte. Pentru că dacă câștigam la loto sau ne pica banii ăștia din cer de undeva, atunci puteai să fii invidios, sunt de acord, da, băi, uite, i-a venit, bă, dar norocos e, bă. Nu, frate, noi facem tot ce facem prin muncă, prin mâinile astea două. Eu sunt acum acasă pentru că este sâmbătă, Alina este la muncă, după cum știți, lucrează un weekend, da, un weekend nu. Așa se face bani în Italia, cu greu, și noi cu acești bani munciți de noi ne obținem toate lucrurile care le vedeți voi. A mai fost un comentariu care l-am omis, dar mi-a venit acum în minte. Era ceva de genul: la început îmi plăcea de voi, dar acum ați dat-o cam în laudă să vă arătați voi că vă luați case și ce vă mai luați voi. Haideți să vă lămuresc și cu această situație. YouTube-ul, ăsta este conținutul YouTube-ului care trebuie să-l faci. Practic, alții fac vloguri de travel, alții fac vloguri de cultură, alții fac vloguri de istorie. Noi am ales să ne arătăm viața noastră așa cum este ea, simplă. Dar dacă am ales să vă arătăm viața noastră aproape de zi cu zi ce facem noi pe aici, cu bune, cu rele, cum spun mereu,
trebuie să vă arătăm și chestia asta. Dacă am cumpărat o casă, nu înseamnă că mă laud, înseamnă că arăt ce facem. Poate de la noi fură și altcineva o idee sau o chestie sau află de o zonă, află de ceva, nu știu. Nu mai luați ca laudă, pentru că asta înseamnă YouTube, mai ales când îți arăți viața. Noi am ales să arătăm ce facem noi aproape totul aici în Italia. Așa că nu o luați ca pe o laudă, practic ăsta este YouTube-ul. Dacă aveți vârsta mai deplasată, mă refer la cei care vă deranjează, nu la toată lumea, nu luați un nume de rău, Facebook-ul este cu albastru, să nu greșiți iconița pe telefon. Asta era o glumă în paranteză așa. Dragilor, nu vă mai rețin video-ul, a ajuns la final. Încă o dată țin să vă mulțumesc pentru că ne urmăriți și ne apreciați mereu. Ne bucură destul de mult pentru că noi suntem persoane simple ca și tine, ca și voi care vă uitați în acest moment la acest video. Vă mulțumim din suflet, vă mulțumesc eu în numele Alinei și al Izabelei. Izabela este acum afară cu bunica, ca să nu mai spun bătrânica, la aer. Mama, după cum știți din videoul trecut, este în România cu Cosmin, trebuie să-și facă buletinul și o serie de acte. Așa că nu rămâne decât să-mi iau la revedere de la voi. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Pune un like la acest video, abonează-te și până data viitoare te țuc de nu te vezi. Ciao!